Poftiți la un crăston cu salată? Bine că am acest barner și mă ajut să-mi controlez pofta de mâncare, că altfel au ce apetisant arată aici. Foarte bune. Ce noi uneori i-am pus aici la bol și uităm să mai punem în farfurie. Asta e și mai mare greșeală. Deci eu ne-am luat un pahar așa. Și o să-mi pun în pahar, să știu cât am mâncat, da? Pentru că când mănânci direct din tigaie sau din crăstole, noi nu cunoaștem cât am mâncat. Așa eu, trang, o să-mi umplu, cât trebuie să mâncăm. Așa cât pun. Cât pun, e fix un pahar. Și îmi pun de toate. Salata asta e prea bună. E prea bună. Dar e ușoară. Nu te îngreunează la stomac, da? Și cam așa. Ia uite, ușoară paharul meu. Uite, am pus 3 jumătăți de ou. O să mai adaug, o să mai completez niște castraveți, dar în orice caz ideea ați înțeles-o, da? Un pahar, să-și cunoaștem noi cât mâncăm, nu să ne punem și uităm de cât am mâncat.